evenimentului vin în acest moment de la Palatul Parlamentului, pentru că acolo, în urmă cu foarte puțin timp, a ajuns guvernatorul BNR Muguri Sărescu și viceguvernatorul Florin Georgescu. Foarte interesantă această întâlnire care are loc în biroul lui Liviu Dragnea de la Palatul Parlamentului. În biroul lui Dragnea se mai află, în afară de guvernatorul BNR Muguri Sărescu, și premierul Viorica Dăncilă, de asemenea ministrul finanțelor Eugen Teodorovici. E foarte interesant pentru că, practic, vedem o lovitură de imagine pe care Dragnea i-o dă în acest moment lui Iohannis. Întâlnirea dintre guvern și BNR nu are loc la Palatul Cotroceni, așa cum își dorea președintele Klaus Iohannis săptămâna trecută, ci în biroul lui Liviu Dragnea de la Palatul Parlamentului. Îi vedeți pe cei doi sosind în Palatul Parlamentului și mergând în biroul lui Liviu Dragnea. Se știa de această întâlnire dintre guvernator și premier încă de săptămâna trecută, de când cu scandalul iscat în care s-a implicat și președintele Klaus Iohannis, dar nu se știa unde va avea loc această întâlnire. Ei bine, vă spuneam, imaginile momentului, Isărescu ajunge la Parlament, merge în biroul lui Liviu Dragnea pentru a discuta cu premierul Viorica Dăncilă. De asemenea, știm că și Liviu Dragnea a avut critici publice aduse Băncii Naționale a României. Cu siguranță toate vor fi puse pe tapet la această discuție. Alături de mine în platou, Diana Tache, jurnalist Susa Zilei, mulțumesc. Mulțumesc. Răzvan Prișcă, deputat PNL. Salut, și fostul ministru al energiei, domnul Toma Petcu, deputat ALDE, mulțumesc pentru prezență. Foarte interesant, domnule Petcu, spuneam că acum întâlnirea asta dintre BNR și Dăncilă nu are loc în biroul lui Iohannis, ci în biroul lui Dragnea de la Parlament. Este foarte bine că are loc la Parlament, pentru că, din punctul meu de vedere, Parlamentul este autoritatea care are cea mai mare, să spunem, forță asupra celor două instituții, atât Guvernul României cât și Banca Națională. Știm foarte bine care sunt procedurile de numire și de alegere atât a Guvernului cât și a Băncii Naționale, a conducerii Băncii Naționale. Pe de altă parte, președintele României a făcut dovada că nu are capacitatea necesară de a pune la masă toate aceste instituții și să ajungem la cea mai bună concluzie. Eu sper că această întâlnire ca în urma acestei întâlniri să tragă cele mai bune concluzii, să avem soluții pentru problemele care macină la ora actuală întreaga societate, începând de la cetățenii simpli până la oameni cu funcții foarte mari în stat, în special roborul, cursul euro, sunt lucruri de care BNR-ul se ocupă, inflația, dar toate sunt legate între ele, lucruri de care la care BNR-ul trebuie să răspundă, trebuie să acționeze și au pârghile necesare să o facă. În această zonă nu poate acționa nici Parlamentul, nici Guvernul, nici alte instituții ale statului, singura abilitată fiind BNR-ul, și cred că acest dialog care are loc la domnul Dragnea în birou în această perioadă, cum spuneți dumneavoastră, va fi unul benefic și care va avea rezultate foarte bune. Domnule Prișcă, este sau nu o lovitură de imagine pentru președintele Klaus Iohannis? De ce râdeți? Că nu putem vorbi despre așa ceva. Eu vă spun că mă bucur sincer că are loc întâlnirea asta, pentru că de la declarațiile doamnei Iorguță Vasescu, făcute chiar la emisia lui Mihai Gâdea, halucinante de-a dreptul, în care vorbea despre conspirație mondială făcută prin BNR împotriva guvernului, doamna Vasescu nu cred că n-a citit în viața ei trei rânduri despre economie și despre ce înseamnă piață liberă și mecanisme de reglare. Dar doamna Vasescu părea la un dat chiar convinsă, chiar credea că este o conspirație a tuturor făcută prin BNR împotriva guvernului, că de fapt BNR-ul scoate oamenii în stradă. Președintele a încercat să întindă o mână de ajutor. N-au înțeles-o, n-au vrut-o, treaba lor. E problema dânșilor, celor din guvern. Că n-au, deci nu este o lovitură de imagine ca această întâlnire? Este un lucru bun până la urmă pentru România, că poate așa doamna Dăncilă va înțelege și ea economie, pentru că să știți că domnul Isărescu chiar știe să explice. Doamna Olguța Vasilescu nu participă la întâlnirea asta. Poate va afla și dânsa, că prin intermediul dumneavoastră vom afla și noi ce a fost acolo. Dar oricum să știți că cine știe pe Muguri Isărescu știe că poate să predea niște lecții de economie foarte, foarte, foarte utile pentru oricine. Și doamna Dăncilă, așa ascultătoare cum este, sper că va asculta tot ce va avea de spus domnul Isărescu.